Singură spălare cu Sano Maxima Mix and Wash, detergent gel pentru rufe, cu o formulă unică ce protejează culorile și previne transferul acestora între țesături. E vreo problemă? O rezolvă Sano. N-a avut părinții aproape și atunci caută castelul sau mașina sau orice altceva, faima, ca să pună acolo în golul ăla. Odată ce aceste părți din soldați bat tobele așa tare. Vezi că se apropie pericolul, vezi că n-ai terminat task-ul. Cum ai trecut peste și cum ai scăpat de acolo? Aflați duminică, ora 17 la I Think cu Iustif Dulu la Antena 3 CNN. Urmărește Antena 3 CNN. Afli tot oriunde fi. Ascultă 3 FM în București pe 106,2 MHz. 3 FM. Cu Kiltox nu se aude musca pe rubrica Meteo. Bună seara, doamnelor și domnilor! Astăzi a fost o zi călduroasă în cea mai mare parte a țării, iar disconfortul termic destul de accentuat, mai ales în vest și sud, unde temperaturile resimțite s-au apropiat de 40 de grade Celsius. În această noapte, temperaturile rămân ridicate în vestul și sudul țării, vor fi minime de 19-20 de grade Celsius, în timp ce în zona de est a Transilvaniei vor fi 12 grade la Miercurea Ciuc și 14 la Brașov. Peste noapte sunt anunțate averse cu descărcări electrice în regiunile din vest, centru și sud-vest. Ziua de mâine aduce vreme caniculară în țara noastră, mai ales în Banat, Crișana, pe arii restrânse în zona Munteniei, unde temperaturile se vor apropia de 35 de grade și unde indicele temperatură-umezeală ar putea fi depășit ușor. Vă reamintesc, vorbim de vreme caniculară. Va rămâne însă călduroasă în cea mai mare parte a țării, cu temperaturi de 31 de grade la Suceava, 33 la Iași și Galați, foarte cald mâine și în zona Transilvaniei. La Brașov și Miercurea Ciuc sunt prognozate maxime de 30 de grade Celsius, mai cald la Cluj-Napoca, 32 de grade, aceeași temperatură se va înregistra și la Craiova. În zona litoralului temperatura rămâne una destul de bună, deocamdată 26 de grade. Atenție însă că mâine seară meteorologii vorbesc din nou despre averse torențiale, vânt cu aspect de vijelie și căderi de grindină, mai ales în zonele de deal și de munte și pe spații restrânse în regiunile din nord, vestul și centrul țării. În această noapte în capitală minima va fi de 19 grade și cerul rămâne variabil. Mâine și poimâine temperaturi foarte ridicate și în București, spre 35 de grade maxima, apoi vorbim de o scădere a valorilor termice în toate regiunile țării. Duminică în București vor fi 28 de grade și weekendul aduce ploi posibil însemnate cantitativ și în zona capitalei. Acestea au fost informațiile despre vreme. Rămâneți cu Antena 3 CNN. Pe curând! Cu Kiltox nu se aude musca pe rubrica Meteo.